pot să zic că are o însemnătate de asta foarte profundă. Pur și simplu mi-a plăcut de când eram mică, adică desenam bufnițe când eram mică și așa. Îmi plac păsările foarte mult. Orice fel de păsări, îmi place mai ales să le pictez, să le desenez. Mi se pare, penajul mi se pare o chestie fascinantă. Și pot să zic că sunt o persoană un pic mai întunecată, adică îmi plac lucrurile mai macabre și era fuziunea asta între pasăre, care reprezintă libertate, și chestiile mai macabre și rezultă pasărea nopții, adică bufnița, și a rămas așa. Acesta este primul tatuaj. Mă gândeam să fac unul încă de la vârsta de 15 ani. Dar tot m-am gândit și răzgândit și așa, și mi-am mai făcut cu henna de astea care se iau temporare. Dar acum o lună chiar, nu știu, stăteam așa în camera mea și m-am gândit chiar, hai să fac asta. Adică deja sunt destul de mare cât să consider că am un consimțământ dezvoltat ca să iau o astfel de decizie. Am ajuns la concluzia că nu o să regret, adică atunci, la 15 ani, tot cu bufnițe vroiam și am zis, e o chestie a vârstei, o să treacă. Și acum când am văzut că 7 ani aproape tot nu mi-a trecut ideea asta, am zis că nu e o idee atât de proastă. Tatuajul de azi a fost mai dificil, fiindcă a fost realizat la dimensiune mică, având foarte multe detalii, dar e ceva realizabil, nu ne este frică de provocări, așa că trecem peste, nu e ceva greu. Well, I know we can't have everything. The things we want and the things we get are often never quite the same. It's a fact of life I can't get used to, a part of life I despise. And it's twice as bad when what you can't have is right before your eyes. I saw her walking down the aisle, looking like the queen of denial, a goddess fully dressed in white. Man, I never saw a more beautiful sight, and she's gonna be his tonight. Yeah, she's gonna be his tonight. And I want her, but I can't have her. She's my brother's wife. I want her, and I want her, but I can't have her. She's my sis for life. A fost un tatuaj destul de simplu. Băiatul a vrut o stea pe spate. În ultima perioadă, să spun, am făcut cam ce mi-a plăcut mie. Am făcut mai mult scrisuri, mai mult lucruri drăguțe, mai ușoare, să spun așa. Well, they look so cute together at the family fairs.
Da, înainte, fiind la început, îmi plăcea mai mult să lucrez cu tatuajele alb-negru. Dar în timp, lucrând zi de zi și obișnuindu-te cu culorile, încep să-ți placă mai mult astea colorate. Te poți juca mult mai mult cu culorile față de cele monocrom, care ești limitat. Și revenim mai cât. Mie, în general, îmi place orice modele tatuat. Păsările, păsăricile. Bine, am așteptări mult mai mari. Acum totul depinde de mine. Să vedem unde o să ajungem. Eu îmi doresc foarte mult. Acum să vedem ce o să pot. Mare parte a zilei sunt aici. Deci, majoritatea zilei mi-o dedic tatuajelor. M-am simțit, nu știu cum să zic, cum eram mândră de mine că rezistam și că puteam să fac asta și a durat destul de tare, dar nu insuportabilă. Nu a fost chiar atât de rău pe cât dădeam impresia că este, dar nu, chiar a fost o experiență și îmi pare bine că am făcut-o, că am făcut și asta. Faptul că pe client îl doare nu prea mă influențează foarte mult, fiindcă știe unde vine, știe că tatuajul doare, așa că ar trebui să se aștepte la orice. Durerea nu este foarte greu de suportat, în mare parte. Te deranjează oarecum mai spre sfârșit, când începe să se miște, când nu poți să fii chiar așa de pasiv. Ai niște tehnici de urmat și trebuie să le faci ca atare. And I could probably own a building. Got my own car, no job, no children. Had a science project, me and Matt killed it. AC, NAC, DEB, HD3. It's me, it's just us. We gon' fuss and we gon' fight. We gon' roll and live on. Get drunk, so what we gon' be? We're just having fun. We don't care who sees. So what we go out, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah. Noi încercăm să tragem cât mai mult de client, fiindcă ce poți să faci azi, mai bine să faci azi decât să faci mâine. Dar când ajunge la o limită și nu se mai poate, mai bine faci în 2 ședințe, 3, chiar
decât să te grăbești și să iasă un lucru urât sau cu greșeli. Sau... Deci poți să oprești tatuajul dacă simți că nu mai poți să mai duci mai departe și te poți apuca în general peste 3 săptămâni, când deja pielea începe să se vindece și așa de azi pe mâine nu poți, decât în cazuri extreme în care clientul rezistă, altfel nu. Pentru durere s-au inventat tot felul de leacuri, de la pastile, la ungueni, la spray-uri anesteziante. În general, astea își fac efectul între 30 și maxim o oră și între timp pielea devine foarte dificilă de lucrat și încercăm să evităm pe cât se poate. Poate la tatuajele mici, gen scrisuri, care le termin în 30 de minute, atunci putem folosi un anesteziant sau... În rest, nu prea recomandăm decât cât suportă clientul. Fiindcă se vindecă și când se vindecă foarte urât, rămân cicatrici și mai bine suporți cât poți și faci un lucru bun. Nu e chiar cum mi-am imaginat, dar e foarte frumos. Deci îmi place. Mă așteptam să fie un pic mai grăsuț așa. Nu, dar e bine. E frumos. Sper să îmi poarte noroc. Chiar cred că o să... ca un protector așa, pe umărul meu. Nu cred că o să mai fac încă unul, adică deja am zis, știu că e o chestie care dă dependență și am zis că fac unul și nu o să mai fac al doilea. Sper să mă țin de cuvânt față de mine însă. În ultima vreme am observat că nu prea mai sunt prejudecățile care erau. Din ce în ce mai mulți tineri își fac tatuaje, mai ales că e o chestie destul de mică și artistică, nu e, adică se vede că e de calitate. Și în ultima vreme chiar n-am mai întâlnit de mult o persoană care nu cred că am întâlnit vreodată, care chiar să spună oamenii cu tatuaje sunt periculos, delicvenți sau ce se credea înainte. Chiar nu prea s-a cam dus prejudecata asta cu oamenii cu tatuaje sunt, nu știu, periculoși sau nu mai e cazul.